Serie întâlniri complicate. Când doi anxioși se întâlnesc. Iubirea care arde prea repede. Episodul 6. Când gelozia devine a treia persoană. Într-o relație dintre doi anxioși, gelozia nu este doar o emoție trecătoare. Ea devine o prezență constantă, aproape ca o a treia persoană care stă mereu între ei. La început, gelozia poate fi interpretată ca o dovadă de iubire. Ține la mine, de aceea se teme să mă piardă. Dar în realitate, gelozia ascunde frica cea mai profundă, aceea că nu suntem suficienți, că iubirea ne poate fi furată în orice moment. Doi anxioși prinși în această dinamică ajung să se suspecteze reciproc fără încetare. Un mesaj întârziat devine motiv de îndoială. O privire în altă parte devine trădare. O seară petrecută separată devine teren fertil pentru scenarii catastrofice. Astfel, gelozia se transformă într-un monstru care se hrănește din fiecare nesiguranță, din fiecare rană nevindecată. Ea devine combustibilul conflictelor, reaprinzând mereu focul fricii și al controlului. Unde ai fost? De ce nu ai răspuns? Cu cine vorbeai? Aceste întrebări nu caută adevărul, ci reasigurarea și, paradoxal, oricât de multe răspunsuri ar primi, niciodată nu sunt suficiente, pentru că gelozia nu are leac în exterior, ci doar în interior. Mai periculos este atunci când gelozia se transformă în control. Doi anxioși pot ajunge să-și limiteze libertatea unul altuia, să se supravegheze, să se acuze, să se pedepsească emoțional, iar relația, în loc să fie un spațiu de iubire, devine o colivie. Însă adevărata problemă nu este gelozia în sine, ci rana care o alimentează, teama de abandon. Când această teamă nu este vindecată, gelozia va găsi mereu motive să apară, indiferent de comportamentul partenerului. Eliberarea începe atunci când fiecare dintre cei doi își asumă propria responsabilitate, când înțeleg că iubirea autentică nu poate fi controlată, că prezența celuilalt nu este garantată prin suspiciune, ci prin libertate, pentru că iubirea nu poate fi păstrată cu forța, poți doar să o hrănești cu încredere și respect. Când doi anxioși învață să privească gelozia ca pe o rană și nu ca pe o dovadă de iubire, încep să o vindece și atunci a treia persoană dispare. În locul ei rămâne liniște, iar iubirea capătă în sfârșit spațiul de care are nevoie pentru a respira.